fotbal, așa, nu prea pari născut pentru fotbal, la înălțimea ta. Păi... În sfârșit am și eu un invitat mai scund decât mine. Cât ai? 1,67? Nu, 69. Stai acolo la limite. Aproape de 69. Ba da, cu Adidas și ăștia noi, acum ce se fac, ai și mai mulți. Da, dacă te ridici pe vârfuri. Da. Stai să vedem ce scrie. La mine scrie 1,67. Nu mergea măsurătoarea bine. Da, oricum, ai mai mult decât avea Maradona. Păi dacă aveam 1,70, luau cu 500.000 mai mult din amul când am plecat Messi. În Italia. Da? Păi, contagia asta. Ia zic, cum ai ajuns la fotbal? Tot a început fotbalul jucat în cartier, în fața blocului, în curte cu vecini și... Tu fiind timișorean jet by jet, da, din oraș, nu? Da, din... da, am crescut, născut în Timișoara, în oraș, am stat la casă în oraș și aveam un părculeț în față unde ne jucam tot timpul. Aveam doi vecini care deja fuseseră la fotbal, la Serbian Cagiuchic, în Timișoara. Așa, exact. Unul dintre ei fiind mai mare m-a întrebat dacă nu vreau să mă duc să joc fotbal și eu cu ei acolo la echipă, să fie cadru organizat, că până la urmă într-un cadru organizat e totul dezvoltat altfel, pregătit altfel, mental, fizic, psihic, și te poate aduce către sportul de performanță. Am acceptat, m-am dus, în prima zi m-au și legitimat acolo, mi-au cerut, pe vremea aceea se duceau două poze și certificatul de naștere ca să-ți facă legitimația a doua zi, ca să poți să joci la, da, era la mai simplu, meci. Azi e mult mai complicat. Azi durează mult mai mult. Trebuie un examen medical, și... da. Zici că te lansezi în spațiu. Da. Atunci așa a plăcat totul la Serbian Cagiuchic. Am avut și norocul să fie la Cagiuchic o echipă, chiar dacă era privată, nu se plătea. Pentru că atunci nu erau posibilități foarte mari la multe familii să-și țină copiii tu la sport. Tu dintr-o familie modestă, din o familie financiar? Normală care... avea de toate, dar nu ne permiteam luxul de a plăti pe cineva din familie să facă un sport. Adică totul trebuia făcut pentru că îți place și îl faci, da, că... N-a mai făcut nimeni sport din familia ta, nu? Nu. A făcut tata în tinerețe, însă la 21-22 de ani a luat căile muncii normale. Așa. Maestru, mama la fel, a făcut și ea handbal în tinerețe, unde a făcut și liceul sportiv. Dar sora mea n-a făcut sport decât la școală, a sărit capra și petronul. Ai ajuns la Cagiuchic și de la Cagiuchic la Politehnica, nu? Da, până la Politehnica Timișoara am semnat cu ei și am jucat un an împrumut. CFR Timișoara era echipa a doua a Politehnicii Timișoara. Pentru că la momentul respectiv toate echipele de Liga 1 erau obligate să aibă echipă de juniori sau cel puțin să aibă echipa a doua. Da. Ceea ce multe echipe acum nu mai sunt în Liga 1. Și toți trebuia să jucăm. În momentul respectiv era CFR Timișoara în primul an și după care s-a făcut Poli 2. Unde eram toți jucătorii care nu prindeam la echipa mare la Timișoara. Jucam la Poli 2 sâmbătă dimineața la ora 11. Îl aveam antrenor pe Nea Iosif Rotariu. El era cu Gică Hagi, era antrenor principal, și Iosif Rotariu la echipa a doua. Și la echipa a doua aveam echipă, dumneavoastră o știți, Pantelimon, era Străuț care a jucat în Liga 1, Luchin, Scutaru, Latovlevici. Aha, deci ați făcut Daminuță, cariera aproape toți. Da, aproape toți de la echipa a doua, toți au jucat în... Da, zi-mi altceva, Gabi. Ce te-a remarcat pe tine? Viteza? Că viteza pare să fi fost calitatea sau pare să fie calitatea ta. Da, cât am fost în România, viteza era una dintre calitățile importante, dar cred că cel mai mult și cel mai mult ce m-a recomandat, nu neapărat acum sau când am fost tânăr la 16 ani, a fost determinarea cu care am intrat de fiecare dată pe teren și dorința de a câștiga fiecare meci și a nu pierde niciodată. Adică erai un tip foarte bătăios, ca să zic așa. Cred că e mai important nu să fii... Nu bătăuș, bătăios. Cred că e mai important să fii cu sufletul dedicat 100% în ceea ce faci decât să fii foarte, foarte talentat. Pentru că sunt convins că în România asta sunt jucători sau au fost jucători mai talentați decât mine care n-au ajuns sau sunt jucători care au fost mai puțin talentați decât mine și au ajuns la un nivel mai înalt. Depinde și de... norocul pe care l-ai la un moment dat, da, depinde de transfer, de mai mulți factori. Intri. O decizie luată în anumit moment,